Caut mâncare de luni de zile. Am fost peste tot și am mâncat de toate. Iașul are nevoie de gust și culoare. Mami, mi-e foame. Vreau ceva bun. Cred că ne gândim la același lucru. După așa un meci de fotbal, merge o gustare pe cinste. Wow! E atât de gustos și sănătos, proaspăt și colorat, cu toții ne simțim bine aici! Iașul prinde gust și culoare cu Berlin Doner Kebab. Comandă online pe www.berlinkebab.ro.